copilul, rămâne cu total ăsta, care mă ține toată noaptea de vorbă. Păi mai pot eu să dorm? N-am mai dormit de când m-am însurat. Ia să o încerc eu pe asta. Să vadă ea cu bădrea. Că prea leneșă s-a făcut. Fă, Mărie! Fă! Eu mă duc la pădure. Pune pielea aia de oaie să facă de mâncare pentru mine. Ai înțeles, fă? Ioane, îți spun să nu faci niciodată treaba pe jumătate cât timp îl lucra pentru mine, înțeles? Desigur, părinte, desigur. Este un pic, părinte. Ce-i, bă? Ha? Hai? Nu vă pune mâncare? Nu, Ioane, nu. Ia-i o în spinare să-i arătăm. Ne, acum e că-ți pătrat. Să vezi ce faci, nu știu. Hai mai repede. Stai, Ioane, lasă-o dracului de piele că fac eu mâncare. Fac, Ioane. Ce faci, băi? N-ai zis că semeni grâu? Da, Da, cum vine asta? Tu întâi îl viești pe alt semeni? da, îl vieț. Și răsare? Da, răsare cu răsare, iar pe luna mai. Stai că te testez eu, stai un pic. Ce ai, bărbat? Uite, fă ce am, dar să dea dracu, Doamne, iartă-mă, să spui la careva când o mor, ai auzit? Promis că nu spui la nimeni? Promis, bărbat, te mai văzut pe mine să spun eu ceva cuiva? Bine, atunci te la mine. Ce ai, fă? N-am fă nimic. Mă prefac și eu că sunt bolnavă să mai scap de treabă. Dar să nu-i
și o văd aceo mari chitelea de rață. Minune dumnezeioasă! Spusei? Să știi că de când mi-a dat bărbatul meu leacul de la spițer, mă simt mult mai bine. Și eu de când m-a bătut bărbatul meu, că de n-am ținut secret ca oad, mă simt mult mai fericit. Bă, de când am bătut-o pe nevastă mea, că nu făcea treabă, și am dat leacul de la 2 spițeni, mulțumesc, 2 spițeni. Da, și tu, Ioane, de când mi-ai dat leacul înapoi, mi-am pus frătez. Mai bine ține-i leacul, poate mai aveai nevoie de el. Măi, știi, Așa mea, de când am bătut-o, face treaba sigură, că auzi și mitropolia de la București, că am luat 90 de ouă de rață. e,